Tălănișcu. Bună ziua, stimați colegi. Mă auziți? Vă auzim. Am ascultat cu interes, așa cum o facem de fiecare dată, tot șirul acesta de discuții și de inclusiv declarații politice. Sunt câteva chestiuni pe care aș dori să le transmit și eu din partea grupului social-democrat. În primul rând, grupul social-democrat își dorește ca să contribuie la păstrarea simbolului Politehnica Iași. Dar, și aici vine o listă întreagă de chestiuni pe care ar trebui să le discutăm. Înainte de aceasta o să fac câteva paranteze sau să încerc să punctez câte ceva legat de ceea ce s-a discutat până acum, de argumentele pro și contra. Și mă bucur că avem această discuție pentru că cred că asta este menirea Consiliului Local. Să discută, să dezbată, să prezinte argumente și apoi să ia decizii. Nu suntem de acord cu această chestiune că trebuie să ținem clubul în viață. De ce nu suntem de acord cu această chestiune? A ține clubul în viață este atributul clubului. Consiliul Local poate să sprijine clubul ca emblemă a Iașului. Faptul că este o emblemă a Iașului nu trebuie să fie singur argument pentru care Consiliul Local să sprijine acest club. Spuneam că a ține clubul în viață, așa cum a fost exprimat anterior, este atributul managementului pe care clubul îl are. Și dacă o să-mi dați voie, o să vă citesc câteva chestiuni din statutul pe care acest club, care nu aparține de primărie, și o spun chestiunea asta mai ales pentru cei care ne urmăresc în online, mă refer la Ieșeni, membrii Consiliului Director răspund de desfășurarea activității concrete și fiecare dintre ei răspunde solidar de aducerea de venituri la bugetul asociației, a clubului, prin obținerea de sponsorizări, donații, încheierea de contracte de publicitate. Membrii asociați și cei ai Consiliului Director desfășoară activități în favoarea clubului în mod gratuit, fără remunerare, cu excepția președintelui Consiliului Director și a vicepreședintelui Consiliului Director. Aceștia din urmă putând fi remunerați, etc., etc. Este o serie întreagă sunt o serie întreagă de enumerări cu privire la atributele pe care le are Consiliul Director și Adunarea Generală a clubului și trebuie respectate pentru că fac parte din statutul lor, al acestei asociații sportive care nu ține de primăria Iași. Dacă noi, pe parcursul anului 2020, când spun noi, mă refer la Consiliul Local și Administrația Publică Ieșeană, a sprijinit clubul în mod financiar direct cu aproximativ 1 milion de euro, dacă mi-aduc aminte bine cifra, este o dovadă a faptului că Consiliul Local își dorește ca să păstreze și să protejeze acest simbol al Iașului. Dar în egală măsură discutăm de 1 an de zile, plus încă, uitați, suntem în luna aprilie, încă 4 luni de zile, în care acest club și Consiliul Director, care are atributele directe referitoare la activitatea, strategia, etc., etc., ale clubului, aveau la dispoziție tot timpul pentru a întreprinde măsurile pertinente, astfel încât să obținem rezultate concrete. Grupul Social-Democrat, încă din luna decembrie, a înțeles că acest club trebuie susținut pentru că este vorba de simbolul Iașului și de ceea ce își doresc o parte din Ieșeni. Dar și la acel moment, în luna decembrie, am spus că așteptăm cât de repede o strategie din partea clubului, înțelegând din partea clubului, din partea organelor lui de conducere. Că e vorba de președinte, că e vorba de Consiliul Director, este treaba lor internă, bucătăria lor să facă această chestiune, mai mult decât atât obligația lor conform propriului statut. Lucrul acesta nu s-a întâmplat. Acum aproximativ o lună și un pic în urmă ne-am întâlnit în ședința Comisiei de Tineret și Sport. Am readus acest subiect și această solicitare a noastră în fața celor care reprezentau clubul la momentul respectiv. A mai trecut încă o lună de zile și am precizat și atunci că mai trece timp și lucrurile acestea nu se desfășoară și o să veniți după sprijin în Consiliul Local. Faptul că ei, din punct de vedere managerial, și nu-mi doresc să fac o evaluare a competențelor manageriale, dar mă folosesc de acest lucru strict din prisma situației în care este clubul. Faptul că ei nu au reușit să găsească soluții și vin
de fiecare dată cu mâna întinsă la CLE ca să pună cartoful fierbinte în mâna Consiliului Local, haideți, salvați clubul, salvați clubul, eu transmit un mesaj foarte clar. Domniile voastre, cei din Consiliul Director, președinte executiv și toată structura dumneavoastră de conducere, ce ați făcut să salvați acest club? Ce ați făcut să nu ajungeți în postura în care să cereți sprijin din nou de la Consiliul Local ca să salvăm noi clubul? Nu este atributul nostru să salvăm clubul. Este atributul dumneavoastră, că dumneavoastră îl păstoriți. Dacă, eu știu în felul următor, apropo de discuțiile care au avut loc până în acest moment. Dacă eu am un bolnav fumător și mă duc ca medic la el și îi spun, domnule, oprește-te din fumat dacă vrei să-ți fie bine. E primul pas pe care trebuie să-l faci, astfel încât să te însănătoșești. Iar el vine în continuare și fumează, dar vine la medic de fiecare dată, fă-mă bine, e o problemă a bolnavului. Este o problemă a bolnavului, nu este o problemă a medicului. Aceeași chestiune și aici. Atâta timp cât ei, la nivel intern, nu au luat măsurile ca să-și rezolve problemele și să iasă din situația în care se află, nu pot veni de fiecare dată în fața Consiliului Local, salvați-ne, salvați-ne, salvați-ne. O facem. Am făcut-o în 2020, cu 1 milion de euro, cu bază sportivă, cu utilități, cu toate celelalte chestiuni. Am făcut-o în 2021, iarăși, finanțare directă, finanțare din punct de vedere financiar directă, iarăși bază sportivă. Iar în schimb, nu Consiliul Local, ieșenii, ce au primit de bani aceștia? Au primit scandaluri, au primit tot felul de întâlniri, tot felul de discuții, mai puțin planuri concrete și pași concreți să iasă din situația în care se află. Mare atenție la această chestiune și invit pe cei din Consiliul Director, cum am invitat de fiecare dată. Și îmi pare rău că au avut atitudinea pe care au avut-o în ședința de luni. Puteau să vină franc, deschis, transparent, să găsim soluții împreună. În ședința de luni am exprimat puncte de vedere raportate la cum putem să construim împreună și să avem păstrat această emblemă a Iașului. Nici până în acest moment, nici în decembrie, nici acum, nu am primit niciun semn clar, nu eu personal, ci grupul nostru de consilieri care a solicitat acest lucru, niciun semn clar că există deschidere din partea adunării generale și a Consiliului Director să deblocheze această situație. Au venit doar cu solicitare pentru bani. Nu este în regulă. Cine este domnul Ambrozi? Eu personal nu-l cunosc. Nu e o problemă că nu-l cunosc eu personal, că nu trebuie să-l cunosc personal. Dar vreau, în calitate de consilier local, să pot să discut conducerea clubului pe soluții concrete. Nu pe jocuri politice și pe acuze care îngroapă Poli Iași și fiecare încearcă să-și paseze cartoful fierbinte dintr-o parte în alta ca să se spele pe mâini de probleme. Trebuie să ne asumăm cu toții această chestiune. Ne-am asumat-o în decembrie, ne-am asumat-o până acum, am venit cu solicitări, nu s-a dat curs la acele solicitări. Lucrurile sunt simple din punctul acesta de vedere. Repet și insist, ce primesc ieșenii de cei peste 1 milion de euro, finanțare directă pe care clubul Poli Iași i-a avut până acum? Subiectul numărul 2. Este vorba de bani publici. Nu vreau să mai aud niciodată în Consiliul Local, când interpelăm că solicităm o situație a cheltuielilor, că știți, salariile sunt confidențiale. Sunt confidențiale și respectăm confidențialitatea atâta timp cât nu este vorba de bani publici. Când este vorba de bani publici, cheltuielile trebuie să fie făcute transparente și publice, pentru că este vorba de banii ieșenilor. Nu este vorba de banii primăriei sau banii clubului. Mai mult decât atât, această decizie despre care se discută că ar fi fost la mapă, decizia respectivă, din punct de vedere legal, este luată în regulă, conform cu statutul. Numai că Consiliul Director a făcut o mare greșeală și au tăiat singuri punctajul pe care pot să-l obțină sau pe care ar trebui să-l aibă ca să poată să se mențină în Liga 1. Mare atenție, stimați colegi din Consiliul Director al Clubului Politehnic Iași. Desființând acele funcții, pierdeți puncte și vă tăiați singur șansa de a fi în continuare în Liga 1. În momentul când cineva de la Federație se va sesiza pe acest punct de vedere și pe decizia pe care ați luat-o, atenție la deciziile pe care Federația le va lua vis-a-vis de Poli Iași. Discuția noastră va deveni inutilă că salvăm noi sau nu salvăm Poli Iași. Pentru că și-au desființat funcțiile respective și pierd puncte administrative care ajută puncte care fac să rămână în Liga 1. Legat de o oportunitate, noi cred că trebuie să studiem oportunitatea. Avem emblema Iașului, ținem la ea, dar nu este rolul nostru să fim salvatorii ei. Este rolul administrației clubului.
Din punctul acesta de vedere, ca să închei și să nu mai lungesc foarte mult discuțiile, din punctul acesta de vedere am lansat o invitație în cursul ședinței de alaltăieri. Nu s-a primit niciun răspuns. Grupul Social-Democrat dorește dezvoltarea sportului la nivel de Iași. Avem decizii luate, avem proiecte de hotărâre care au fost propuse de colegii noștri, care arată că ne interesează sportul la nivel de Iași, care arată că ne interesează situația Politehnică a Iași și dorim să o sprijinim. Dar nu oricum. Atâta timp cât bolnavul fumează, nu poate să meargă la medic să spună să-l facă bine, să nu aibă cancer. Este o chestiune foarte, foarte clară. Pe cale de consecință, astăzi, pe acest proiect de hotărâre, ne vom abține de la vot și dorim să vedem că cei din conducerea clubului își fac treaba și își asumă responsabilitatea și ei, în egală măsură cu Consiliul Local, cu suporteri, cu toți factorii interesați, ca să deblocăm această situație. Vă mulțumesc! Mulțumesc mult de tot, domnul